Bună seara! Bine v-am găsit la această zi minobolantă. Aici cu prietenii mei. Vă salut și vă dau ora exactă. Vedeți ăștia? Vedeți pe ăștia? Vreți să le dau 2 cartofe din astea? Oh, vlogger. Bagă în vlog pe băieți. Hai încoace, ui, plătosule. Hai încoace. Salut, oameni. Salut, oamenii. Doamne ajută. S-a supărat fetele pe Darius. Acum îl dovedesc amândouă. Și-a rămas bun, prietena mea. Da, mă. L-am omorât. Mariana, acum tu? Aceasta este o zi. Dă telefonul altul să filmeze. Bă, vreau să plecam cu 20, vă poate spune acum vreau să plec. Sus! Cât mai are căruțul, băieți? Aha? Nu! Pa, Marian! Du-te tu cu el! Du-te tu cu el! Mamă. Aha, hai! Hai, mă, frate, câțiva pași exemplari. Așa, așa, pe camera acolo. Bă, tu ce faci, mă? Ce ți teamă, mă, hai! Du-te cu căruțul, că vreau să mă plimb eu cu el. Marian. Eu, că vine și mașina. Pe margine, că vine mașina. A ce trage planetara aia așa la alutare? Nu pot să le pun. Da? Nu pot! Băi, sigur! Nu mă lăsa! Ia lasă-mi. Hai jos, Marian. Încearcă să faci în față pe tine. Hai, că ține în cazul. Nu pot. Nu. O? Hai, hai, mă! Hai! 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 Hai, da! Uitați o zi din viața noastră, microdoi.